Administrația Comunei Săcălășeni se pregătește de Sfintele Sărbători și în această perioadă se ocupă de curățenia de primăvară. Este decisă însă să ia măsuri împotriva celor care nu vor face la fel sau nu respectă curățenia. Chiar săptămâna trecută am avut o ședință pe această temă și am stabilit și anumite amenzi pentru locuitorii care nu își vor curăța șanțurile și mejdele de-a lungul drumului lor, pentru că în comună s-au făcut și niște investiții pe fonduri europene și locale, s-au reabilitat anumite, s-au modernizat anumite străzi, iar șanțurile încep să se umple. De aceea funcționarii din cadrul primăriei, viceprimarul, o să meargă pe teren și o să începem o acțiune de a da somații în prima fază oamenilor. După somații vor veni și amenziile, spune primarul, pentru cei care nu se conformează.